canal The Outsiders. Astăzi vom vorbi despre body positivity, pozitivitatea corporală, corpul pozitiv, nu știu, nu reușesc să găsesc un alternativ în română. Și vom vorbi mai mult despre ceea ce mă deranjează pe mine la cum e înțeleasă această mișcare în România și despre mituri și duble standarde super simpatice. Bun, în primul și în primul rând, știu că va fi șocant ce urmează să auziți, dar eu nu pot să vă dau niște definiții universal valabile. Știu că are această autoritate în absolut orice și așa, dar nu, eu sunt doar o persoană. La fel ca în cazul feminismului sau a oricărui alt trend de gândire, pentru că asta este body positivity, un mod de a gândi, nu are legătură cu lifestyle-ul, ajungând populare, tot mai multă lume își spune opinia și aderă la ele și așa, și atunci bineînțeles că se creează tot felul de extreme, cu care nici eu nu susțin extremele și cred că în majoritatea cazurilor, în afară de dormit, cred, extremele nu sunt sănătoase. Eu pot să vă spun doar cum stau lucrurile pe tarlaua mea, cum înțeleg eu această mișcare, ceea ce am luat eu din ea și în mod cert faptul că eu nu promovez obezitatea, nu-mi doresc chestia asta și chiar mă deranjează foarte tare că unii oameni cred lucrul acesta. În primul și în primul rând, eu nu sunt obeză. Surpriză! Am 1,60 sau 1,62, în fine, tot 1,11 m și 74 de kilograme, care oricum foarte multă lume spune că să-ți calculezi sănătatea în funcție de acel BMI nu este neapărat accurate, dar și dacă bagi la Google coordonatele mele, o să vezi că sunt supraponderală și nu obeză. În al doilea rând, eu fac exact ce altceva face și o fată slabă. Adică, iau telefonul, îmi fac o poză, sau mă rog, altcineva face poză cu un aparat și o pun pe internet. Nu pun poze cu alcool, nu pun poze cu țigări, nu pun poze cu mâncare. Pur și simplu pun poze cu mine pe internet și îmi arăt corpul pentru că nu mi este rușine de el. Nu înțeleg cum poate pur și simplu propria mea existență să încurajeze obezitatea. Adică... Deci, eu sunt doar o altă fată care pune poze cu ea pe internet pentru că, da, am un corp diferit față de majoritatea corpurilor pe care le vedeți pe internet, dar nu mi-e rușine de el și nu vreau să-l ascund. Cred că cel mai important lucru pe care vreau să-l înțeleagă oamenii legate de body positivity este că nu este un stil de viață, ci un mod de a gândi. Atât. Pur și simplu, body positivity spune că, indiferent de cum arăți, pentru că eu nu cred că este doar legat de persoanele grase, ci și de persoanele cu acne, persoanele foarte înalte, persoanele foarte scunde, persoanele cu dizabilități, persoanele cu altă culoare de piele. Absolut orice ce nu intră în canoanele de clepsidră sexuală și senzuală, care sunt standardele frumuseții, zice că e ok să te simți în corpul tău și așa. E ok să te bucuri de viață, e ok să-ți trăiești în primul rând viața, indiferent de cum arăți. Și nu văd cum lucrul ăsta poate fi interpretat în așa fel încât să fie un lucru negativ. Body positivity nu zice că ești o grasă fantastică, Doamne feri să mergi la sală să slăbești. Nu, te rog, rămâi grasă, fă-te și mai grasă dacă se poate. Și, din nou, mă repet, dar eu nu cred că este vorba doar despre grase. Un simplu scroll pe site-ul meu sau pe profilul meu de Instagram o să vă demonstreze că e vorba de absolut orice fel de categorie socială care nu este sexuală și senzuală. După standardele actuale, care cine știe, poate peste 5 ani acela va fi standardul, pentru că standardele se schimbă de la lună la lună, de la an la an, de la semestru la semestru, de la trimestru la trimestru, you get it. Cred că este super important și trebuie să te simți bine în corpul tău și dacă ai kilograme în plus și dacă ai kilograme în minus. Pentru că, da, și persoanele slabe au insecuritățile lor și problemele lor și chiar dacă a fi gras e mult mai stigmatizat de societate decât a fi slab, cred că e super important să nu negăm problemele altora doar pentru că ale noastre sunt diferite și, na, eu care am kilograme în plus, când o prietenă de-a mea care este atât, am zice, face grasă, să-mi vine să o pocnesc, dar mă rog.
Chiar vorbeam zilele trecute cu Raluca și Vivian de la thedailytutliputitively.com. Sper că ăsta e link-ul, dacă nu mă va bate, dar îl vom pune aici. Că e super greu să treci prin școală în România fără să fii bullied, adică orice ai aici este foarte puțin diferit față de restul, că ești prea slab, că ești prea gras, că ești prea înalt, că ai coșuri, nu e ca și cum toată lumea are coșuri în perioada aia, dar mă rog, orice și oricum ești, mi se pare că ajungi în gura leului cumva și că, da, îți lasă niște traume și niște insecurități pe care după aia, când ești adult, mergi și plătești milioane la terapie ca să scapi de ele. O mini-concluzie este că ceea ce eu vreau să promovez, ceea ce eu vreau să schimb și lucrul în care cred eu cel mai mult este că absolut toată lumea are un mic outsider în el și absolut toată lumea are insecuritățile lui. De aceea mi se pare că acest curent de gândire, și anume body positivity, în caz că ați uitat despre ce vorbim, se adresează tuturor, pentru că, din nou, cineva acolo sigur are o insecuritate, chiar dacă o ascunde în spatele trolling-ului anonim pe internet. Și cred că absolut oricine are dreptul să-și trăiască viața în pace, in spite, în pofida insecurităților și defectelor pe care le are. Body positivity nu susține că trebuie să rămâi gras dacă ești gras, ci că poți să fii fericit în ciuda faptului că ești gras. Shocking. Și este un lucru pe care îl spun de despot, pentru că mi se pare că explică foarte bine faptul că, în primul rând, este mult mai ușor să te ridici din pat și să mergi la sală, să slăbești, dacă asta e ceea ce-ți dorești, atunci când nu te urăști și când ai energie să faci lucruri și că nu ești deprimat din cauza felului în care arăți, pentru că modul în care persoane grase sunt stigmatizate de societate, mai ales în România, le face pe majoritatea să le fie frică să meargă la sală, așa că oricum, genul ăsta de vai că cu frumosul nu se schimbă lumea, nu. Există zeci de studii care arată că reinforcementul negativ, adică bullying-ul, găsește poate ce un cuvânt în română, hărțuirea și hate-ul ăsta care se dă non-stop persoanelor cu kilograme în plus, nu mă refer doar pe internet, ci de familie, de colegi, de oameni pe stradă, de absolut tot timpul, arată clar că pe termen lung genul ăsta de tratament și comportament nu ajută. Și oricum nimic nu ajută o persoană pe termen lung și definitiv decât acea persoană. Tu dacă îi spui gras, o mergi la sală, dar în același timp și dacă îi spui într-un mod frumos lucrul acesta, persoana nu o să meargă la sală decât dacă ea își dorește cu adevărat lucrul acesta. Așa că mi se par de-a dreptul inutile orice fel de comentarii legate de greutatea altor persoane. Ele trebuie să realizeze cu ele înșiși dacă vor să schimbe ceva și așa, pentru că nu ai realmente cum să... E ca și, nu știu, de exemplu, dau un exemplu cu dacă ai un prieten alcoolic. Dacă îl hărțuiești în a nu mai fi alcoolic, nu o să se întâmple nimic. Dacă îi spui cu frumosul nu mai fi alcoolic, din nou nu o să se întâmple nimic. Singurul lucru pe care poți să-l faci cu adevărat, care chiar ajută o persoană, este să o sprijini. Adică, dacă ai un prieten alcoolic, nu mai aduce alcool în casă. Care, ok, este o metaforă, dar, bănuțeles, I don't know what word was that. Bănuiesc că înțelegeți la ce mă refer. Deci, am divagat de la faptul că este mult mai ușor să mergi la sală dacă nu ți-e scârbă și nu ți este rușine cu ceea ce vezi în oglindă. Pentru că, da, asta spuneam, tot acest bullying care se întâmplă față de persoanele grase ne face să ne fie rușine și să ne fie frică să mergem la sală, pentru că avem impresia că toată lumea se uită la noi și toată lumea ne judecă și bla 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 și da, pe majoritatea persoanelor le afectează gândul că lumea îi judecă și că râde de ei. Primul contraargument pe care îl folosesc oamenii ca să mă combată, atât pe mine cât și toată mișcarea în sine, este că sunt nesănătoasă. Deși argumentul mult spus este mai mult o scuză care cumva acoperă și justifică tot împroșcatul cu păcat, dar mă rog. Personal, momentan sunt cam de 1.325.723 de ori mai sănătoasă decât acum 3-4 ani când eram cu
15-20 de kilograme mai slabă. Și ajunsesem să fiu așa deoarece eram bulimică. Pentru cine nu știe ce înseamnă bulimia, este o tulburare de alimentație, în urma căreia, după ce mănânci, mergi la baie și vomiți tot ce ai mâncat. Așa că, da, la mine, dacă ar fi poza before and after, ar fi puțin invers, pentru că before-ul meu, atunci când eram slabă, ce să vezi? Nu știu dacă este șocant sau nu, dar să vomiți între 3 și 5 ori pe zi nu este neapărat sănătos și am rămas cu 37 de fire în cap care să dovedească chestia aceasta și cu foarte, foarte multe carii pe care încă tot trag de mine să mă duc la dentist să le rezolv. Sunt perfect conștientă că oamenilor care mă contestă în acest fel nu le pasă pe bune de sănătatea mea și, din nou, e doar o scuză care să le justifice faptul că vor să lasă un comentariu de cac. Da, e în mod cert un mit care chiar mă irită. Faptul că dacă ești slab, ești 100% bombă, puști de sănătate și dacă ești gras, ești cel mai posibil pe moarte și urmează să mori în 7 zile ca un dăric. Care nu este așa, chiar nu e așa. Dar, indiferent de dacă ești sănătos sau nesănătos, tot nu văd ce legătură are lucrul acesta cu stima de sine și dreptul de a fi fericit cu viața și cu corpul tău. Asta e cacofonie, nu știu, nu cred. Adică, cum vine treaba asta cu iubirea condiționată? Am voie să-mi iubesc corpul doar dacă e sănătos. Dacă ai avea un copil, l-ai iubi doar când e cu minte sau... Na, te-ai supăra un pic pe el când îți sparge baza mică de 70.000 de euro, dar na, de iubit îl iubești oricum și nu duci la un azil de copii din cauza că are o perioadă în care ne-a stâmpărat. Sau îi spun unui om care are cancer că nu are voie să se iubească și să fie fericit în viața lui, chiar dacă nu e sănătos? Nu cred. Poate exemplul anterior poate părea puțin exagerat, dar mie mi se pare că merg în exact aceeași mână. Adică există atât de multă ură față de persoanele cu kilograme în plus și nu este deloc empatie. Și nu pot să înțeleg de ce. Ce v-am greșit? Cu ce? Cu ce? Revenind la metafora cu alcoolicul, ei spun unui alcoolic că nu are voie să fie fericit din cauza că e nesănătos. Nu, tocmai din cauza că în cazul alcoolicilor, majoritatea timpului, nefericirea e considerată sursa problemei. Și faptul că ei sunt nefericiți cu viața lor și cu ei și cu realizările lor și cu rudele lor, I don't know, înțelegeți ce vreau să zic, acela este motivul care a dus la alcoolemie. Dimpotrivă, tocmai că la alcoolici, nefericirea fiind considerată sursa, ei sunt încurajați să fie fericiți, să își rezolve problemele, să vadă părțile bune ale vieții, așa încât să le fie mai ușor să treacă peste problema alcoolismului, alcoolului, diavolului. Iar aici intervine un alt mit, faptul că toți, absolut toți, suntem grași pentru că mâncăm câte 3 shawarma la o masă. Ceea ce, on the one hand, nu e adevărat, on the other hand, sigur există și persoane care fac asta, dar garantez că mai mult de 80% dintre persoanele care chiar fac asta nu o fac de dragul mâncării, ci folosesc mâncatul ca un mecanism de refulare și un mecanism cu ajutorul căreia își umplu un gol, umple un gol, își umple. Dar mai multe persoane? A umple, eu umplu, tu umpli, el umplă, noi umplem. Ei umplă. umplă. Ei umplă. Hai să rephrase-uiesc. Ei astupă un gol. Sinonime. Da. Deci, dar garantez că mai mult de 80% dintre persoanele care chiar fac asta și, da, mănâncă 3 shawarme la o masă, nu fac de dragul mâncării, ci folosesc mâncatul ca un mecanism de refulare sau ca un mecanism cu ajutorul căreia vor să astupe un gol. Nefericire, stres, anxietate, putem să continuăm până la infinit și înapoi. Și greu de spus în țara
lui nu mă duc la psiholog că sunt nebun și în țara lui nu există boli psihice, dar guess what? Mâncatul pe fond de stres și mâncatul pe fond emoțional este o boală, boală trebuie dată la psiholog. Dar, na, în România, având în vedere că de psiholog ne e mai frică ca de dracu, rămâne la shawarma. De asemenea, a fost dovedit științific faptul că mâncarea de tip fast food are efecturi similare asupra creierului ca și anume drogurile. Deci, da, afectează foarte mult și organismul și creierul și o să vă las niște linkuri în bio, pentru că nu este informație luată de la mine din... Așa că nu este atât de ușor pentru toată lumea pur și simplu să își schimbe radical viața, să-și rezolve toate problemele și să... Așa, îți trebuie multă voință, trebuie să fii în momentul acela în viața ta în care poți să faci lucrul acesta. Dar știu că pentru majoritatea dintre voi viața este like așa de ușoară, n-aveți stresuri, n-aveți probleme, n-aveți nimica, așa că nu prea aveți cum să înțelegeți. Eu personal recunosc că slăbitul nu este o prioritate în viața mea. Da. Ceea ce înseamnă că nu mă trezesc în fiecare dimineață cu sala în gând că mănânc o frunză la micul dejun, o frunză la prânz și jumătate de frunză la cină. Nu înseamnă nici că mănânc o găleată de KFC la micul dejun, o găleată de KFC la prânz și 2 găleți de KFC la cină și că de sală foca de dracu. Nu, înseamnă pur și simplu că încerc să mențin un lifestyle echilibrat. Am început să fac și sport, din nou, destul de regulat. Și am făcut o promisiune cu mine că data asta o să mă și țin, dar am observat că în prezent mă simt mult mai bine și mi-este mult mai ușor să fac sport și îl fac cu mai mult drag decât îl făceam în perioada când făceam sport pentru că îmi eram corpul. Adică îmi vine mult mai ușor și îmi dă mult mai puțin anxietate. Și nu știu, de exemplu, dacă vreau să fac seara înainte, toată ziua mă gândeam, vai, trebuie să merg la sală, vai. Nu mai îmi dă atâta anxietate și nu mai mă gândesc atât de obsesiv la lucrul acesta, nu, pur și simplu îmi vine natural și e mult mai puțin stresant și mult mai lejer acum că mă simt în regulă cu corpul meu și îl respect și da, nu mai comport, zici că toată viața mea se învârte în jurul corpului meu. Să trecem și la niște duble standarde pe care eu personal le iubesc și le ador. Avem așa. Când o tipă foarte slabă, fit, senzuală, sexuală, înțelegem, postează o poză cu 2 burgeri și 2 porții mari de cartofi prăjiți și un milkshake și un desert și, nu știu, probabil o cantitate de mâncare pe care nici eu n-aș putea să mănânc decât cu pauze de câte 2 ore între ele. Și scrie în descriere, vai, am mâncat toate chestiile astea de aici, mă simt ca o vită. Și toată lumea de la comentarii, #goals, #amazing, #I envy you, hashtag. Dacă eu aș posta o poză cu un burgeruț. Încurajez obezitatea! Copii, citiți blogul! Înveți copii că e ok să fie grași, nesănătoasă, mori de arde pe rug! How is that fair? Adică pe bune, aia poate să mănânce 2 burgeri. Eu nici măcar nu trebuie să pun poze cu burger ca să-mi aud comentarii de genul. Eu trebuie să pun doar poze cu mine, nemâncând, doar eu, existența mea, corpul meu, atât. Și mi se spune că încurajez obezitatea și că învăț copiii să fie grași. Pe bune! How does that work? Adică la ea e sănătos să mănânce 3 burgeri, 2 shawarma și 70 de înghețăți, dar eu doar exist și stric lumea. Adică, serios, persoanele sănătoase procesează mâncarea altfel, transformă maioneza în proteină pură, cum să-mi zică și mie, pe bune, că vreau să știu. Și că tot vorbim de ipocrizie, haideți să vorbim puțin și de pozele fashionistelor, care n-am nimic cu fashionistele,
vă iubesc fashionistelor, dar în fiecare seară se pozează în alt club, cu țigara în mână, cu altă băutură în mână și dacă nu sunt în club, în fiecare video sau în fiecare poză aproape apar cu câte un pahar de alcool în mână. How is that healthy? Așadar, dacă vorbim despre sănătate și despre ce își încurajează fiecare publicul să facă, hai să văd hate și la el. Nu vreau să văd hate la nimeni, dar mă irită că există atâtea duble standarde și că da, o tipă slabă cu o țigară și cu un pahar de șampanie în mână is like so cool and fab, dar eu într-o rochie încurajez obezitatea. Adică it's really not fair. Și chiar mi-ar plăcea să... Din nou, nu vreau să înceapă să primească și ele hate că sunt alcoolice fumătoare și curcanele lor nu pot fi vândute nici măcar pe piața neagră. Nu vreau ca nimeni să primească hate și aș vrea ca toată lumea să se oprească și să-și vadă de capra lor. Capra mea e capra mea, capra fashionistei e capra fashionistei, capra ta e capra ta, vezi de capra ta. Măsă. Te pune acum. De ce, nu știu, pe paginile de Facebook, la KFC sau la Mac, vă văd doar comentând care e oferta, nu știu care, cum pot să-mi iau mai ieftin meniu, nu știu care, până când ține oferta, nu știu care, sau și nu vă văd blamându-i pe ei pentru că au lansat o epidemie de obezitate. Nu Mac și KFC au lansat-o, eu am lansat-o, eu, Patricia Luisa Blaj, de la www.outsiders.com, eu am lansat obezitatea în lume, vă zic acum! Pe bune? Really? Deci, și aici mai facem un mini story time în acest video, care oricum probabil va avea 723.000 de ani. M-am întors într-o zi cu avionul de 7-6, nu știu cât, mult prea de dimineață din București în Cluj. Și fiind trează de la 4 dimineața la 10 când am ajuns, muream de foame. Și de comandat, puteai comanda doar de la 12, de mâncare n-aveam chef să-mi fac. Așa că am zis cu Emil, bă, hai să mergem la mall, că sigur o fi deschis. El zicea, nu, că food court se deschide cum la 12, bineînțeles, eu tot timpul am dreptate și food court-ul era deja deschis, cu o mică excepție. KFC. La KFC, jaluzelele de metal erau trase. Și chiar cum urcam noi pe scările rulante la Julius Mall și o luam către... nu mai știu cât. Dar nu către Mac și KFC, că nu pot să mănânc, eu chiar nu pot să mănânc la 10 dimineața Mac sau KFC. Și cum o luăm noi către dreapta, către... nu mai știu, dar către celelalte restaurante, nu către fast food raie, începe să se ridice acea șină metalică care marca că KFC-ul este închis. Deci așa ceva n-am văzut în viața mea, vă jur, zici că era zombie apocalypse. Deci erau oameni slabi, șocant, slabi, care stăteau înainte pe mesele din față la KFC, bă, și s-au ridicat toți deodată și au fugit, frate, către KFC-ul ăla, de efectiv se băgau așa, pe sub aia metalică, se băgau și se împingeau să mănânce KFC la 10 dimineața. Și eu încurajez obezitatea. Eu n-am făcut niciodată așa ceva. Nici nu pot mânca KFC la 10 dimineața. Dar eu încurajez obezitatea, pe bune. Mergeți la oamenii ăia, mergeți într-o zi la mall dimineața și dacă sunt oameni de aia care leargă către KFC, dar nici măcar nu-i vina oamenilor, dați-le la KFC în cap, pe bune. Adică, ok, râdem, glumim, mai exagerăm și așa, dar pe mine chiar mă deranjează faptul că lumea se folosește de această scuză că va încurajeza obezitatea, când de fapt e pur și simplu vor doar să mă jignească și să lasă un comentariu rătăcios care să mă facă să mă simt de căcat. Și să mi se spună mie și altor oameni care tot ceea ce facem este să încurajăm persoanele de orice fel și tip să se simtă bine în corpurile lor, ni se spune că noi suntem de vină pentru că avem o epidemie de obezitate. Hani, după ce ai lăsat comentariile pe pagina la Mac și KFC, poți să vii și la mine, o să vă verific de acum. În primul și mai degrabă în ultimul și în ultimul rând, când apucăm de ne apropiem de sfârșitul acestui video, eu nu încerc să conving pe nimeni de nimic. Eu nu fac ceea ce fac ca să vă... Scopul meu în viața asta nu este să mă lupt cu morile de vânt și să conving oamenii că e așa și că nu e așa, că e albă și nu e neagră, că e gri, că este... Dacă aș convinge oamenii de lucruri ar fi că e roz. Dar, mă rog, eu nu încerc să conving pe nimeni de nimic. E că sunt frumoasă sau că sunt ok sau că sunt atractivă sau că așa, pentru că realmente nu îmi pasă dacă dumneavoastră considerați că sunt frumoasă sau nu. Nu.
Mie îmi pasă ca eu să consider că sunt frumoasă și nu mă interesează ce are absolut oricine altcineva de zis. Ceea ce fac este să vă spun să fiți mai blânzi cu voi înșivă și să vă iubiți așa cum sunteți, pe voi, nu pe mine. Faptul că nu reușiți să vedeți mesajul dincolo de aparențe spune mai multe despre voi decât despre mine. Iar în momentul în care o să vă respectați și o să vă iubiți cu adevărat și nu o să mai aveți frustrări, o să vă doară în cur dacă sunt eu grasă sau nu.